Uite ce frumusețe! Două fete cu ochii larg deschiși priveau o rochie minunată, expusă în vitrină. Rochia de seară strălucea și sclipea în lumina reflectoarelor, iar ambele tinere doamne nu se puteau desprinde de ea. Cu figura ta, acesta este exact varianta ta. O fată a dat ușor o lovitură celeilalte cu cotul, ca și cum ar fi provocat-o. Hai să intrăm în acest butic și să o probezi. Măcar să o probezi. Știi că pentru o întrebare nu te lovește nimeni în nas. Cealaltă fată, se părea, nu împărtășea entuziasmul interlocutoarei. S-a uitat posomorât la zâmbetul entuziast al prietenei și a suspinat trist. În momentul în care Timofei mă va vedea în această rochie, îmi voi pune pe frunte eticheta de prostituată. Da, prima fată s-a făcut brusc mai tăcută, iar umerii ei s-au lăsat în jos. Și asta e spus cu bâlândețe. Iar dacă mama lui Timofei cel frumos te va vedea în asta, atunci totul, stinge lumina. Fetele s-au îndepărtat de vitrină și s-au îndreptat spre ieșirea din centrul comercial. Nu mai aveau chef să vorbească, ca și cum menționarea soțului uneia dintre ele și a mamei lui le-ar fi stricat complet dispoziția. Putea oare Eugenia să-și imagineze acum 2 ani că viața ei de familie va decurge în acest fel? Atunci, Timofei îi se părea un prinț fermecat dintr-o poveste. Înalt, subțire, bine făcut, educat. Ce inimă de tânără nu s-ar fi emoționat la vederea unui astfel de cavaler? Iată că nici ea nu a rămas indiferentă când Timofei a venit la ei la fabrica de confecții ca reprezentant al producătorului de echipamente. Responsabilitatea bărbatului includea întreținerea și serviciul de garanție pentru mașinile de cusut industriale și sărfilatul. În plus, el a pus ochii pe o fată drăguță. Eugenia nu putea să se laude cu o poziție înaltă în societate. Nu avea în spate niciun sprijin puternic din partea părinților iubitorii, nici vreo proprietate. Fata a crescut cu bunica ei. O bunică bună, bâlândă, iubitoare, dar totuși nu foarte bogată. Părinții Eugeniei dispăruseră cândva. În copilărie, fata a crezut că au murit într-un accident, așa cum îi spunea bunica. Și abia în adolescență a aflat că, așa cum se spune, s-au unecat în băutură. Exact cu aceste cuvinte i-au deschis adevărul rudele îndepărtate. Tatăl tău a iubit să bea și a pus mama ta pe sticlă. Mătușa Daria se uita la fetiță cu o privire vicleană și aștepta cu nerăbdare reacția ei. Odată, prietenii lor i-au invitat să sărbătorească anul nou în sat și s-a întâmplat ceva acolo, astfel încât gazul de eșapament a intrat în cameră. Fie că nu au curățat la timp coșul de fum, fie că au folosit lemne nepotrivite, dar rezultatul este cunoscut. Eugenia, desigur, a fost șocată de astfel de revelații, dar nu a arătat. De mult știa că mătușa Daria țintește la apartamentul bunicii. Totuși, ea era singura ei fiică și nu avea de gând să împartă moștenirea potențială cu nepoata. Dar în acel moment, Eugenia nu se gândea deloc la asta. Bunica a mai trăit încă 3 ani și a plecat liniștită în somn. Odată cu moartea ei, pentru Eugenia s-au încheiat vremurile liniștite. Ei bine, hai, pregătește-te și ieși de aici. Mătușa Daria, cu părul vopsit într-o nuanță stridentă de roșu, călca prin apartament ca o gazdă. Nu mă mai privi cu ochii aceștia. Uite, am un testament. Mama a întocmit, era în mintea ei. Așa că la acest apartament nu mai ai nicio legătură. Ieși, îți spun, de ce stai? Apoi, când totul s-a așezat și s-a liniștit, Eugenia a fost, desigur, lămurită că dacă ar fi fost măcar cu o jumătate de an mai tânără, ar fi primit cu siguranță o parte din acest apartament. Și cum, cu exact 2 săptămâni înainte de moartea bunicii, fata a împlinit 18 ani, iar testamentul a fost cu adevărat obținut de mătușa vicleană de la mama ei, totul a fost cinstit. Eugenia, de fapt, era ferm convinsă că bunica nu s-ar fi predat atât de ușor și că, în schimbul testamentului, cu siguranță a cerut de la fiică promisiunea de a o adăposti pe nepoată, dar nu avea dovezi. Fie ce fi, a decis Eugenia și s-a mutat în căminul Colegiului de Modă și Stil, unde în acel moment își termina studiile. După ce a primit diploma, fata nu s-a pierdut și a alergat imediat să-și găsească un loc de muncă. Au fost, desigur, oferte foarte avantajoase în ceea ce privește salariul și cu perspective de avansare rapidă, dar a trebuit să aleagă ceea ce oferea nu doar muncă, ci și cazare. Fabrica locală de confecții nu se deosebea prin calitatea înaltă a produselor sau prin tipare speciale, dar avea cămin. Asta era tot ce îi trebuia Eugeniei. O fată atât de liniștită, cu ochi verzi imensi, s-a întâlnit cu Timofei. La început, i s-a părut că nu ar putea exista nicio relație între ei. De ce ar dori un tip ca el o fată ca ea, o timidă? Dar bărbatul a venit odată, apoi a doua oară, a încercat să elimine defectele inexistente ale mașinii de cusut pe care lucra Eugenia.
Apoi, adunându-se cu curaj, a invitat-o la o întâlnire. Eugenia a acceptat, iar în ajun a plâns toată noaptea. Îi era frică să înceapă o relație cu un bărbat. Se simțea complet singură și neprotejat în această lume. Totuși, Timofei a reușit rapid să o încurajeze pe Eugenia și să-i alunge toate îndoielile. Bărbatul i-a arătat o lume complet diferită, plină de afecțiune, dragoste și grijă. Acum, Eugenia se întorcea la cămin cu buchete în mâini. De asemenea, a început să primească cadouri superbe de ziua ei și de anul nou. Uite, pe marinărețul tău te va lăsa, îi spunea Maria, o fată plinuță și rotundă, cu care locuiau împreună în aceeași cameră. Știm noi astfel de pretendenți bogați. La început, va încerca să te câștige cu toate forțele, iar apoi va face pe cel care a alergat după el și s-a agățat de gâtul lui. Eugenia a început să fie atentă la cuvintele și sugestiile lui Timofei, dar până acum nu a observat în comunicarea lor semne de despărțire iminentă. Dimpotrivă, observând că în prezența lui, iubita părea cumva prea tensionată, bărbatul a spus: "Nu am întâlnit pe nimeni care să semene cu tine. Mi-ar plăcea foarte mult să fiu cu tine, mereu și pretutindeni, toată viața, până la moarte. Înțelegi? Ești a mea, bună." Aceste cuvinte calde au topit gheața din inima Eugeniei și ea a început să plângă, iar Timofei a îmbrățișat-o, a strâns-o la piept și pentru o vreme, îndrăgostiții au stat ascultând bătăile inimilor lor. S-au întâlnit aproximativ un an, iar în tot acest timp, Timofei nu a prezentat-o pe Eugenia părinților săi. La început, el s-a scuzat că mama și tata sunt foarte ocupați. Din partea băiatului, fata știa că părinții lui sunt antreprenori și au propria afacere. Apoi, după ce a venit mult așteptata propunere și pe degetul Eugeniei s-a așezat un inel de aur, Timofei a spus: "Doar, te rog, nu lua în seamă toate observațiile mamei mele. Tata este un om mai calm, dar mama, dacă se supără, o face pentru mult timp. Principalul este să nu iei nimic spus personal. Se va agita și se va obișnui." "La ce ar trebui să se obișnuiască?" a întrebat cu prudență Eugenia, deși un vierme de îndoială s-a mișcat în sufletul ei. "La faptul că mă pregătesc să mă căsătoresc cu o fată dintr-un cerc diferit." "Calm, de parcă ar fi vorba despre ceva obișnuit," a răspuns Timofei. "Pur și simplu mama a vrut pentru mine ceva mai bun și deja și-a imaginat că mireasa mea va fi corespunzătoare." "Așa, banii la bani. Dar eu, în afară de tine, nu am nevoie de nimeni, știi." Aceasta a fost o mărturisire pur și simplu uluitoare. Așadar, tot acest timp s-a întâlnit cu o persoană care era perfect conștientă că familia lui nu o va accepta niciodată pe Eugenia ca pe o egală? Văzând cum i s-a schimbat fața miresei, Timofei a strâns-o la piept. "Ce ai, de fapt? Ce contează ce vor gândi ei despre tine, dacă eu te am? Principalul este că ne iubim unul pe altul. Nu pot trăi fără tine, nu pot respira fără tine și totul va fi bine pentru noi. Îți promit că mama se va liniști și se va obișnui." Odată, am adus acasă un cățel fără rasă, iar mama a strigat și a călcat cu picioarele, că ar fi fost mai bine să mergem la un adăpost și să alegem un câine bun. Dar știi, am reușit să mă apăr alegerea, iar acest câine drăguț a trăit cu noi până la moartea lui, vreo 7 sau 8 ani. Așa că nu te îngrijora, totul se va așeza. Auzi, cum compară întrebările despre căsătorie cu aducerea forțată a unui cățel fără rasă în casă, Eugenia a încetat să se mai abțină și a plâns. Se părea că Maria totuși avea dreptate în unele privințe. Desigur, Timofei era de o cu totul altă factură, dar cu părinții lui, se părea, va trebui să se confrunte mult. Cunoașterea s-a dovedit a fi exact așa cum Eugenia și-a imaginat-o. Violeta Maximovna, așa o chema pe viitoarea ei soacră, a privit-o pe Eugenia cu o privire foarte expresivă și i-a oferit cu dispreț papuci. Nu din cei de oaspeți, care stăteau în hol pe un loc special, ci din cei de unică folosință. A fost făcut atât de demonstrativ, încât Eugenia s-a gândit inițial să refuze o astfel de onoare, dar Timofei a strâns rapid mâna fetei, iar ea a preferat să nu se opună. Masa a fost la fel de neplăcută ca prima întâlnire. Violeta Maximovna se ținea de inimă de fiecare dată când o vedea pe Eugenia luând o furculiță sau o ceașcă. "În ce grajd ai găsit această minune?" Nu s-a sfiit să întrebe fiul său chiar la masă. "Și te pregătești să inviți oameni normani la nuntă?" "Cred că, fiule, ar trebui să angajezi nu un instructor de dans de societate, care să pregătească primul dans al tinerilor căsătoriți, ci un consultant de etichetă. Și, dacă vrei să știi părerea mea, el nu va reuși deloc aici. Cea mai corectă decizie ar fi acum să-i dai niște bani și să o duci departe în acel colț unde a trăit înainte de a te întâlni cu tine." Asta, Eugenia nu a putut suporta. Privind potențialii ei rude, care așteptau cu ironie reacția ei,
Fata a pus cu grijă șervetul brodat de in, s-a ridicat, le-a mulțumit tuturor celor prezenți și s-a grăbit spre hol. Acolo este și drumul. A auzit în spate vocea Violetei Maximovna. Nu te așeza în sania altuia. Timofei a ajuns-o deja la ușă. A prins-o pe Eugenia de încheieturile subțiri, a întors-o spre el și a șoptit cu pasiune la ureche. Dacă vrei, putem pleca acum amândoi de aici, dar asta va fi o dovadă că te-ai predat. M-am întâlnit cu o fată care este gata să lupte pentru fericirea ei. Nu ai dreptul să pleci așa și să te predai. Și, între noi fie vorba, nu ai dreptul să mă faci de râs. Te-am avertizat că cu mama mea nu va fi ușor. Dar când va vedea că ne iubim cu adevărat, se va liniști. Nu va avea altă alegere. Timofei se uita la Eugenia cu multă atenție, iar ea avea genunchii sladi, fie din cauza emoțiilor și fricii, fie din dorința de a se tod în brațele lui mereu, la fel ca în acea secundă. Bine, a șoptit fata doar cu buzele. După câteva minute, ea stătea din nou la masă, la locul ei anterior, și se străduia din răsputeri să nu ia în seamă cuvintele potențialei soacre. Să o lase. Principalul este că ei doi se iubesc și totul va merge bine. Imediat după nuntă, Timofei a mutat-o pe Eugenia din căminul de muncă în apartamentul său. La vremea respectivă, părinții îi cumpăraseră fiului un apartament cu 2 camere aproape de ei. Și la început, pentru Eugenia, acest loc părea un adevărat rai pe pământ. Aici, ea și soțul ei puteau să se retragă după o zi de muncă tumultoasă, să întâmpine împreună răsăritul cu o ceașcă de cafea proaspăt preparată, să adoarmă în fața unui film plictisitor și, în general, să trăiască unul pentru celălalt. Singura, dar semnificativa lingură de cenușă în acest butoi imens de miere au fost vizitele constante ale Violetei Maximovna. De obicei, a doua mamă apărea în hol fără avertisment. Pentru asta avea cheile ei. Fetei i s-a părut că soacra alegea cel mai nepotrivit moment pentru vizite și o făcea intenționat. Indiferent dacă cineva era acasă sau nu, nu se putea evita un scandal ca urmare a unei astfel de vizite. Ei bine, ai luat o sărăcie care a crescut în grajd și nu înțelege ce este o mașină de spălat modernă cu uscare, îi reproșa Violeta Maximovna lui Timofei în prezența soției sale. Atunci, te rog, explică-mi, ce trebuie să faci cu rufele care s-au uscat? Trebuie totuși să le scoți din tambur, să le călcați și să le agăți pe umerașe. Pentru că eu am venit astăzi și am văzut o grămadă de rufe. Îți dai seama? O grămadă întreagă stă în mașină. Iar acolo, între noi fie vorba, sunt lucruri care nu sunt de la fabrica la care lucrează soția ta, ci cumpărate din buticuri decente. Când am plecat la muncă, ciclul de uscare nu se terminase încă. Eugenia a încercat să se apere cât mai calm. Și când m-am întors, am desfăcut și am agățat totul. Uite! Degetul arătător al Violetei Maximovna s-a oprit în pieptul fetei. Vezi, fiule, că ea nu se sfiește să-mi vorbească urât chiar în prezența ta. Ce va fi dacă rămânem singuri? Îmi va tăia gâtul. Ce-mi pasă când ai desfăcut lucrurile? Vorbesc despre faptul că așa ceva nu ar trebui să existe în principiu. Poți să înțelegi asta cu mintea ta de găină. Și nu îndrăzni să-mi răspunzi. Violeta Maximovna a strigat ultima frază și a aruncat o privire plină de dispreț asupra nurorii. Adică, hai, încearcă să spui ceva. Și scandalista va fi chiar tu, nu eu. În loc să se certe, Eugenia și-a plecat privirea și a șoptit. Bine, Violeta Maximovna, voi lua în considerare dorințele dumneavoastră. Vă mulțumesc mult pentru că vă pierdeți timpul să mă învățați. Timofei a aruncat o privire plină de mândrie către mama sa, iar Eugenia a înțeles că face totul corect. Va mai lupta cu Violeta Maximovna și nu se știe cine va câștiga în această confruntare. Timofei își iubea foarte mult mama și o asculta în toate. Așa a fost crescut. Și Eugenia a înțeles de la început că o noră atât de simplă ca ea va fi o piatră de moară în gâtul soacrei. Rămânea doar să zâmbească în prezența ei și să nu spună niciodată nimic rău despre mama lui Timofei. Idila dintre tinerii căsătoriți a durat câțiva ani. În acest timp, Eugenia a acceptat oferta soțului de a schimba locul de muncă și, cu regret, a lăsat fabrica de confecții. Acum nu va mai trebui să te angajezi la muncă practic pentru cazare, îi spunea soțul cu încredere. Asta înseamnă că vei putea alege un loc pe placul tău. Cum dorești, dragul meu. Eugenia și-a plecat cu tandrețe privirea, se lipsea de soț și se simțea cea mai fericită de pe planetă. Timofei, judecând după zâmbetul lui, era de asemenea fericit. Poate deschidem un atelier pentru tine? A propus bărbatul. Ești o fată pricepută, știi exact ce faci. Și ai și o educație relevantă. Este un proiect de afaceri complet fără riscuri. Am un spațiu în minte pe bulevardul central al orașului.
Acolo vom face totul. Eugenia nu a visat niciodată să aibă propria afacere. Și nici nu a vrut să conducă o afacere proprie, pentru că nu a fost învățată să facă asta. Toate îndoielile ei le-a comunicat imediat soțului. Ce vorbești? S-a mirat Timofei cu sinceritate. Ai lângă tine pe mine, pe tatăl meu, pe mama mea, în cele din urmă. Nu crezi că ne vom susține afacerea de familie? Împreună vom face atelierul tău mai bun decât în Paris, pe Champs-Élysées. Se părea că Timofei nu mai putea de nerăbdare să se joace cu ideea de a deschide un atelier. Iar soția cu educația corespunzătoare era doar o mască. Eugenia a decis că este mai bine să accepte. Mai ales că nu este niciodată prea târziu să încerci ceva nou. Atelierul a fost deschis. Adevărat, spre marele ei uimire și nemulțumire, proprietara nu era ea, ci tot Violeta Maximovna. Și nu trebuie să te uiți la mine ca un berbec la porțile noi. Aproape așa a reacționat soacra, privind fața lungă a nurorii, când Eugenia a văzut pentru prima dată documentele. Vei fi angajată la mine ca croitoreasă, și asta e tot. Ce? Ai crezut că Timofei îți va da propria afacere, iar tu apoi o vei abandona și vei pleca în zare? Nu, ești vicleană, doamnă, mai vicleană. Dacă vrei să lucrezi, atunci te rog. Nimeni nu îți va pune bețe în roate. Dar nu te aștepta să fii director și să ai drept de semnătură. Dragă, de ce înced o ceartă? Timofei era de asemenea nedumerit de faptul că Eugenia i-a adresat reproșuri. Tu ai spus că ești, cu alte cuvinte, o antreprenoare slabă. Iar banii îi investim în echipamente, spațiu, publicitate și materiale destul de mari. Vrem să nu se piardă ca apa în nisip, ci să ofere posibilitatea atelierului tău să se dezvolte. Așa că nu e de mirare că mama mea va fi director general, iar tu, dragă, vei acumula experiență pentru a putea deschide propriul tău atelier. Cândva, când te vei simți pregătită. Ne-am înțeles? Ei bine, și minunat. Lasă-mă să te sărut. Reproșurile că Eugenia este o sărăcie și fără zestre le auzea constant. Dacă înainte se întâlneau cu Violeta Maximovna doar la evenimente de familie și în apartamentul lui Timofei, acum se vedeau în fiecare zi. De fapt, pentru Eugenia nu era un secret că soacra venea la locul ei de muncă exclusiv pentru a se bucura de ea și a o umili, dar și pentru a o discredita în fața celorlalți angajați. Exact în fața lor, Violeta Maximovna îi plăcea să povestească cum Timofei și-a scos soția din gunoi și cu siguranță o va duce înapoi acolo, de îndată ce Eugenia va înceta să se prefacă că este bună și ascultătoare. Din mocirlă în nobii. Își bătea joc de ea Violeta Maximovna, iar de îndată ce Eugenia reacționa la aceste cuvinte, ea spunea imediat: ei bine, lasă, nu am spus nimic jignitor. La vârsta ta, draga mea, este deja vremea să te împaci cu originea ta. Nu eu te-am pus lângă un băiat dintr-o familie bună, tu ai decis să riști. Dacă ai fi găsit un bărbat de același rang dintr-o familie de alcoolici înrădăcinați, nimeni nu ți-ar fi spus nimic. Așa că împacă-te și suportă, ai înțeles? Și Eugenia a suportat, pentru că nu mai avea altceva de făcut. Și Timofei o iubea până la uitare. Băiatul îi răspundea cu aceeași dragoste, o numea cu tot felul de cuvinte drăguțe, iar când mama lui o deranja pe Eugenia, el o consola pe iubita sa și era foarte inventiv în asta. Hai să zburăm undeva să ne odihnim, a propus odată Timofei, când afară viscolea decembrie. Noi nu am întâmpinat niciodată anul nou sub o palmă. Cred că este timpul să încercăm ceva nou. În răspuns, Eugenia și-a pus degetele la tâmple. Iubitule, înainte de anul nou am atât de mult de lucru, încât nici nu-mi imaginez cum voi putea găsi timp. Am primit aproximativ 10 comenzi pentru rochii de seară, iar nu toate au fost terminate. Și mai trebuie să croiesc costume de carnaval pentru 2 trupe de dans, așa că, din păcate, nu va fi posibil. Ei bine, ce spui? Timofei s-a apropiat pe la spate, a îmbrățișat-o pe Eugenia, iar împreună se uitau pe fereastră. Trebuie să te dezveți de astfel de gânduri. Tu ești, de fapt, șefa în acest atelier. Așa că organizează-ți munca astfel încât să nu fie în detrimentul familiei. Eu sunt șefa, a zâmbit Eugenia cu amărăciune, gândindu-se în acel moment la altceva. Ea și-a amintit cum, numai departe de astăzi dimineață, Violeta Maximovna s-a năpustit din nou asupra ei pentru că a îndrăznit să comande singură, fără sfatul ei, țesături și accesorii pentru croirea rochilor. Ești nimeni aici, striga femeia, agitând o factură. Ești doar o păpușă pentru satisfacerea anumitor nevoi ale fiului meu. Și fiecare document care se întocmește în aceste ziduri este semnat de mine. Eu, și nu altcineva. Îți este clar? Și acum Timofei spune că ea poate zbura cu el în vacanță.
Violeta Maximovna va fi încântată de ocazia de a provoca un nou scandal cu nurorile ei. Se pare că Timofei a înțeles gândul ei și a spus pe scurt: eu voi rezolva totul, nu te îndoi. Poți să-ți faci bagajul. Ia cât mai multe costume de baie și rochii de vară, vom zbura acolo unde este foarte cald și vom înota în mare. Așa ar fi fost, probabil, totul, dacă Violeta Maximovna nu ar fi decis în ultimul moment să-și demonstreze caracterul. Și nu l-a pus pe fiul ei și pe nora lui în fața unei alegeri dificile. Fie că zburăm toți împreună, fie că Eugenia rămâne în oraș și se ocupă singură de atelierul ei. Mamă, noi voiam doar să ne odihnim și să ne distrăm. Împreună, a spus Timofei cu insistență, care era, să spunem așa, dezorientat de cerințele mamei. Nici măcar nu ne-am gândit că tu poți. Ce, că pot fi doar o persoană și să am nevoile mele? Violeta Maximovna s-a uitat la soțul ei, care stătea cu un aer absent în fotoliul de pe veranda vilei mari. Îmi pare foarte rău, fiule, că ai decis să mă sacrifici. Ai decis să mă lași în oraș să fiu devorată de tigri, adică de clienți, iar pentru soția ta te-ai străduit să iei un bilet. Rezultatul lungilor dispute a fost că Violeta Maximovna a reușit să-l convingă pe Timofei să cumpere un bilet și pentru ea, și anume la același hotel. Acasă, soțul a consolat-o pe plângătoarea Eugenia. Cred că totul va fi bine. Îți dai seama că și pentru mine a fost o surpriză, dar ce pot face? Cum pot să-i refuz mamei? E bine că tatăl are programate la sfârșitul lunii decembrie semnarea câtorva contracte importante și, prin urmare, nu zboară nicăieri. Apropo, tocmai lui îi vom încredința să se ocupe de Ilia, vezi, cum se leagă totul. Conform planului lui Timofei, Eugenia ar fi trebuit să se bucure, dar, de fapt, s-a supărat și mai tare. Ea înțelegea că Violeta Maximovna poate să se odihnească în orice colț al lumii atunci când vrea, iar cu ei s-a impus ca un al treilea de prisos doar pentru a le strica vacanța. Totul va fi bine, repeta insistent Timofei. Chiar și când, pe drum spre aeroport, mama lui a început să se plângă de ceva nesemnificativ. Băiatul îi strângea mâna soției și îi șoptea la ureche: totul va fi bine, iubita mea, relaxează-te. Sunt cu tine. Totuși, binele nu a venit. La început, imediat ce s-au cazat la hotel, Timofei i-a propus soției să coboare la piscină, dar nu a fost așa simplu. Violeta Maximovna a ordonat cu un ton de comandă fiului și soției să o însoțească la o plimbare prin oraș. Nu a acceptat nicio obiecție, iar băiatului nu i-a rămas decât să se supună pentru a nu începe un scandal cu mama chiar atunci. Și mai multe neplăceri îi așteptau pe tinerii căsătoriți de la însoțitoarea lor seara, când, în loc de o discotecă cu spumă într-un club de noapte modern, a trebuit să o consoleze pe Violeta Maximovna de singurătate cu o plimbare pe malul mării. Eugenia a încercat să extragă maximum de beneficii din această plimbare, iar ei doi s-au ținut de mână, s-au îmbrățișat, s-au sărutat, exact până în momentul în care soacra, cu greu stăpânindu-și ura, a anunțat că un astfel de comportament este pur și simplu dezgustător și că ar fi mai bine să fie duși la secția de poliție pentru acțiuni antisociale. Se pare că Timofei a găsit ocazia să discute serios cu mama lui, în timp ce soția se bălăcea în mare a doua zi. Pentru că nu s-au mai observat astfel de afirmații din partea Violetei Maximovna. Dar nici bunăvoință din partea ei nu se putea aștepta. Pur și simplu tinerii, dacă se întâlneau cu ea, erau nevoiți să-și încetinească ritmul de viață și să schimbe ultimele noutăți cu zâmbete nesincere pe buze. Apoi, deja să se grăbească undeva cu treburile lor. O surpriză a avut loc înainte de plecare, când Eugenia era deja pregătită să respire ușurată și să încheie scurta vacanță. Suvenirurile erau deja cumpărate, vizita la acvariul era plătită, bagajul principal era împachetat pentru a nu mai avea de-a face cu el mai târziu. Adică, în opinia Eugeniei, nu se mai putea întâmpla nimic. Și totuși, așa cum se întâmplă adesea, s-a întâmplat. Mama a sunat, a cerut să treacă pe la ea în cameră. Timofei se încheia repede la cămașă când Eugenia a ieșit din duș într-o dimineață. Ceva nu a mers bine acolo. În adâncul sufletului, fata credea că Violeta Maximovna a găsit din nou o modalitate de a-i strica viața, dar nu și-a arătat sentimentele adevărate. Dimpotrivă, și-a exprimat speranța că mama lui Timofei se va alătura lor astăzi la mic dejun. Totuși, de data aceasta totul s-a dovedit a fi cu adevărat trist. Pietre învencabiliară, a declarat soțul ei cu o față sumbră după discuția cu medicii. Una dintre ele a blocat canalul, iar durerea era teribilă. În vocea lui Timofei, Eugenia a prins nuanțe de regret. Ne-a sunat, se pare, iar nu. Eu nu am răspuns. Eugenia își amintea că ieri Timofei a deconectat într-adevăr telefonul. Aveau planuri romantice foarte concrete pentru seară, iar Violeta Maximovna suna din când în când.
Așa că Timofei a decis că intimitatea este mai valoroasă. Soacra a fost dusă la spitalul local, iar în tăcere, soțul și soția au terminat micul dejun. Starea de spirit, ca și cum nu ar fi existat. Chiar fără să se înțeleagă, Eugenia și Timofei, în loc de programul cultural planificat, s-au grăbit la spital pentru a o vizita pe Violeta Maximovna. Nu se poate spune că fata era prea încântată de această perspectivă, dar unde să se ducă? Soțul era serios, iar simpla politețe nu a fost anulată. Soacra se odihnea pe perne, ca o persoană de sânge regal, și se plângea constant. Personalul nu era, în opinia ei, suficient de bun. Patul era prea tare, dieta pe care i-a oferit-o era groaznică, iar analizele erau luate de medici foarte dureros. Fiule, ia-mă de aici și hai să zburăm acasă, a ordonat Violeta Maximovna, ca și cum nu ar fi acceptat alte gânduri. În timp ce Timofei se certa cu mama lui și o ruga să rămână în spital până când medicii vor decide să o lase să plece acasă și vor fi siguri că nu sunt complicații, Eugenia a ieșit pe ușa salonului. De fapt, nu-i plăcea deloc să stea statistic lângă patul soacrei și să încuvințeze cu capul la cuvintele ei pline de înțelepciune. Fata a preferat să petreacă aceste câteva minute în coridor. Atenția Eugeniei a fost atrasă de un bărbat înalt și bine făcut, care se agita în sus și în jos pe lângă lungul rând de birouri. Uneori încerca să se adreseze oamenilor în halate albe care treceau pe lângă el, dar nimeni nu părea să-i poată oferi un răspuns concret. Așa că, neavând succes cu interlocutorul următor, fugea mai departe pentru a încerca din nou să afle ce avea nevoie. Pot să te ajut? Eugenia s-a îndurat de bărbatul care părea complet disperat în căutările sale. Ura! Am găsit o persoană care mă înțelege. A zâmbit interlocutorul ei. Ar fi grozav dacă am putea descoperi împreună intrarea în secția de diagnostic funcțional. Bărbatul și femeia au început căutările, iar după câteva minute ușa dorită a fost găsită. Nu e de mirare că bărbatul nu a reușit să se descurce cu această instituție mai devreme, deoarece simpla ușă albă din plastic nu avea niciun semn. Îți mulțumesc foarte mult, fată bună! L-a mulțumit bărbatul în felul lui și, făcând un gest rapid cu mâna, a dispărut în direcția de care avea nevoie. Eugenia l-a urmărit cu privirea. În salon s-a întors după câteva minute și a înțeles, în general, că nu a pierdut nimic în timpul absenței sale. Violeta Maximovna continua să se certe cu personalul, iar Timofei se străduia din răsputeri să facă în așa fel încât mama lui să nu fie dată afară din spital pentru comportamentul său scandalos și dezgustător. O vor lăsa până mâine și apoi vor vedea dacă pot zbura acasă, a spus el pe drum spre hotel. Există temeri că piatra s-ar putea mișca în timpul zborului și durerile vor fi și mai mari. Eugenia și-a pus mâna pe cotul soțului, ca și cum ar fi aprobat. Nu înțelegea de ce nu se poate oferi pur și simplu mamei soțului primul ajutor și cum ar putea să se întoarcă acasă cât mai repede. Avea o părere proastă despre realizările medicinei locale. A doua zi s-a dovedit că situația era amenințătoare, iar Violetei Maximovna i s-a recomandat o operație de urgență. Eugenia nu înțelegea prea bine toate aceste termeni medicali și, de asemenea, trebuia să comunice în principal prin intermediul unui translator, dar doar după fața lui Timofei a văzut că acest lucru îl îngrijora foarte mult. Am o rugăminte pentru tine, a spus soțul pe drum spre hotel. Vezi tu, nu mai pot apela la nimeni altcineva. Ești soția mea și singura mea persoană apropiată, așa că trebuie să mă înțelegi. Doar nu-mi refuza. Bine, draga mea? Un astfel de început a făcut-o pe tânăra femeie să se simtă foarte stânjenită. În general, eu și mama am decis că va fi operată aici, pentru că nu vrea să riște și să zboare acasă cu această, cum a spus ea, mină cu detonare întârziată în Bacu și eu, tu ți amintești, trebuie să încep neapărat munca de poimine. Nu am posibilitatea să mă relaxez mult timp. În legătură cu aceasta, am o rugăminte pentru tine. Eugenia a ascultat cu gura căscată cererea soțului ei. Timofei a cerut să rămână aici în locul lui, să fie alături de mama lui, să o ajute, să aibă grijă de ea după operație, să controleze personalul medical, iar apoi, imediat ce Violeta Maximovna va putea merge, să se întoarcă cu ea acasă. Operația va fi laparoscopică, așa că, cum i-au promis, după câteva zile o vor externa, îi spunea Timofei cu bâlă îndețe, îmbrățișând-o pe soție. Nu mai am pe cine să mă bazez, doar pe tine. Asta a fost foarte neașteptat. Eugenia era gata să alerge înaintea avionului, doar să nu rămână singură cu soacra, care, să spunem, nu o iubea. Fata și-a imaginat cum o va trata Violeta Maximovna. Nu mai am pe cine să mă bazez, a amintit Timofei cu un ton diferit, iar Eugenia a înțeles. Asta nu era o rugăminte, ci un ordin. A urmat câteva minute de tăcere stânjenitoare,
iar apoi Eugenia a fost nevoită să încuvințeze soțului. Adică, bine, ai câștigat. Timofei a promis că va fi mereu în contact. Și-a împachetat lucrurile, a sărutat-o cu căldură pe soție pe buze la revedere și a plecat spre aeroport. Eugenia a rămas singură în camera lor de hotel, așteptând momentul în care vor veni primele ordine de la Violeta Maximovna. De fapt, nu a trebuit să aștepte mult. Soacra, simțind libertatea, a început să o hărțuiască pe tânăra noră. Și toate acestea erau însoțite de comentarii atât de neplăcute la adresa abilităților intelectuale ale Eugeniei, încât aceasta era gata să urle de disperare și să fugă înapoi acasă. Soțul, totuși, o suna regulat, o încuraja și îi amintea că în curând totul va fi bine, se vor revedea și viața va deveni mai ușoară. Eugenia se îndoia serios că va supraviețui până la acel moment fericit cu o minte normală. Soacra profita prea mult de poziția vulnerabilă a nurorii sale. În spital, Eugenia a avut ocazia să comunice cu acel bărbat cu care s-a întâlnit prima zi. S-a prezentat ca Alexei și a povestit că a venit în vacanță cu sora sa și cei 2 copii mici ai acesteia. Așa s-a întâmplat că nu mai avea pe cine să ia cu el. Bărbatul a ridicat din numeri când stăteau împreună în coridor pe scaunele vecine. Și toți au decis că, deoarece eu am vacanță, pot să mi-o dedic complet surorii și nepoatelor. Și trebuie să fie așa. În penultima zi, copiii s-au îmbolnăvit de ceva. Eugenia a dat din cap cu compasiune. Înțelegea că toată bucuria călătoriei a fost probabil distrusă. Alexei, ascultând cu compasiune confesiunile Eugeniei despre cum mult așteptata vacanță cu soțul ei, s-a transformat într-o veghe la patul unei soacre nu prea prietenoase. Ea nu mă iubește, spunea Eugenia laconic, pentru că sunt fără zestre și orfană. În zilele noastre, poți să te preocupi de astfel de fleacuri? E o epocă medievală, nu altceva, a răspuns Alexei. Ce prostie! Dar ea ce, de sânge regal? Eugenia a zâmbit doar slab în răspuns. Era fericită că a găsit un aliat, chiar și acolo unde nu se aștepta. Era prea greu să suporte continuu insultele și criticile. Iar cu Alexei, în timpul întâlnirilor lor periodice în coridoarele spitalului, au devenit deja ca o familie. Bărbatul glumea, încerca să o distragă pe Eugenia de gândurile triste, povestea întâmplări amuzante cu nepoții săi, dar nu depășea niciodată limita invizibilă. Spre deosebire, de altfel, de mulți alți tineri, căci Eugenia era o fată atrăgătoare. În timp ce Alexei stătea lângă ea, nu a primit nicio propunere indecentă. Și în curând Eugenia a apreciat foarte mult această neașteptată comoditate. Ești pentru mine ca un talisman, a zâmbit odată fata. De ce ne adresăm tot timpul cu dumneavoastră? A răspuns Alexei zâmbind. Propun, având în vedere situația, să trecem la tu. Aceste întâlniri regulate cu Alexei îi aduceau într-adevăr optimism Eugeniei. În curând, foarte curând, totul se va rezolva și se va putea întoarce acasă. Desigur, împreună cu Violeta Maximovna. Din păcate, în timpul operației, femeii i s-au descoperit și alte probleme de sănătate. Ceva s-a întâmplat cu tensiunea arterială chiar pe masa de operație, așa că a fost necesar să o lase de urgență încă o săptămână în spital. Ce, evident, prelungea suferințele Eugeniei. Asta s-a întâmplat cu 2 zile înainte de triumfătoarea externare a Violetei Maximovna. Eugenia, ca de obicei, a venit la punctul de întâlnire cu Alexei, așa cum glumeau ei, un mic colț lângă recepție, unde erau scaune confortabile și un mare acvariu frumos care bolborosea în apropiere. Ei bine, mâine zburăm, a spus Alexei trist și a vrut să-i atingă umărul Eugeniei, dar în ultimul moment și-a retras mâna. A fost foarte plăcut să te cunosc. La fel, Eugenia a simțit melancolia luminoasă a interlocutorului ei și a realizat că îi va fi dor de un astfel de bărbat înțelegător și bun. O vreme, amândoi au tăcut, iar apoi Alexei a propus stângaci să-și schimbe numerele de telefon, spunând că, în caz de nevoie. Așa cum am înțeles, locuim în același oraș. E pur și simplu fantastic că, plimbându-ne pe aceleași străzi, nu ne-am întâlnit, iar aici, iată. Nu vreau să cred că această legătură s-a pierdut. Bineînțeles, se putea căuta un dublu sens în cuvintele lui Alexei, dar Eugenia îl percepea ca pe un prieten. Un prieten drăguț, bâlând și bun, la care putea veni cu tot ce o apăsa pe inimă. Așa că a dictat cu bucurie lui Alexei numărul ei de telefon. Bărbatul a creat imediat un nou contact în telefonul său și l-a salvat. Schimbând zâmbete și urări de a ajunge în siguranță acasă, tinerii s-au despărțit în direcții diferite. Alexei s-a dus la secția de pediatrie, de unde acum ar fi trebuit să fie externată sora lui cu nepoatele.
Iar Eugenia, inspirată și cu un zâmbet misterios pe buze, s-a întors să plece în secția de chirurgie laparoscopică. Acolo o aștepta Violeta Maximovna, mereu nemulțumită. Dar, din păcate, exact în acel moment, femeia nu se afla întinsă ca un buștean neajutorat, făcându-se victima secției de chirurgie Vivi și a medicinei străine. Violeta Maximovna a decis că personalul local, înainte de a fi externată, merită o miustrare serioasă și, prin urmare, se îndrepta spre recepție pentru a se plânge de micul dejun neplăcut și de lenjeria de pat neproaspătă. Femeia se pregătea să lovească decisiv asistentele care, în opinia ei, nu erau suficient de harnice, când, dintr-o dată, a observat-o pe Eugenia, această capră mâneită, schimbând amabilități cu un bărbat înalt, zâmbind atât de drăgălaș. Nu a apucat Eugenia să se îndepărteze de recepție, că Violeta Maximovna s-a năpustit asupra ei ca un uragan, aproape cu pumnii. "Ce îți permiți?" țipa femeia atât de tare încât ceilalți vizitatori au tăcut brusc și s-au grăbit să se retragă în coridoarele cele mai apropiate. "Ce faci în spatele soțului? Ha! Timofei, deci, îți dă încredere, iar tu te plimbi cu cine poporul. Și în loc să mă ajuți, ai găsit un amant aici? Te-ai culcat cu el, iar poate ai și primit bani pentru asta. Așadar, ești o prostituată, una obișnuită." Cu colțul ochiului, Eugenia a observat că doi asistenți medicali puternici se grăbesc spre ei. Dar totuși, era un motiv pentru care să caz în disperare. "Este doar un cunoscut," a murmurat Eugenia, fără să se gândească la ce spune. "Este un concetățean de-al nostru, din același oraș ca și noi. Am început să vorbim când stăteam aici în coridoare." "Ah! Deci, l-ai adus pe iubitul tău cu tine la stațiune?" Violeta Maximovna, se pare, a așteptat doar ceva de genul acesta pentru a continua să amplifice scandalul. "Așteaptă, nenorocită! Timofei va afla totul în 5 minute. Cum îți cauți bărbați în timp ce ai un soț în viață și îi tragi după tine la stațiuni? Probabil că i-ai și sponsorizat călătoria lui, nu?" Eugenia s-a uitat speriată în jur, sperând să-l vadă pe Alexei. Nu avea nicio îndoială că bărbatul se va pune de partea ei și îi va spune acestei nebune cum au stat lucrurile de fapt. Dar, din păcate, Alexei dispăruse deja în secția de pediatrie și, prin urmare, nu știa ce se întâmplă aici. Între timp, Violeta Maximovna s-a apropiat de Nuroră cu corpul ei impunător, astfel încât Eugenia a fost nevoită să se retragă pentru a nu cădea. Fata s-a sprijinit cu spatele de biroul de recepție și a stat așa, în timp ce soacra, aplecându-se spre ea, îi șoptea la ureche cuvinte urâte. "Așa, să nu te mai văd acasă. Îți voi spune imediat totul lui Timofei și el te va da afară. Biletul spre patrie este ultimul tău cadou din partea familiei noastre." Ce putea face Eugenia? În disperare, agita mâinile și încerca să o convingă pe soacră, dar se părea că Violeta Maximovna nu voia să audă nimic. Strângându-și ochii, femeia a luat telefonul și a sunat fiul, în ciuda plângerilor Nurorii. Evenimentele ulterioare s-au contopit pentru Eugenia într-un coșmar continuu. Bine că Timofei își cunoștea bine soția și nu a crezut-o pe mama sa din prima. A avut intuiția să o sune pe Eugenia pentru a discuta cu ea în detaliu. Totuși, când a aflat că Eugenia a vorbit într-adevăr în coridoarele spitalului cu un bărbat și că nu era o invenție a mamei sale, s-a înfuriat. "Deci, nu pot avea încredere în nimeni. Dacă sunt sincer, am crezut că îmi vei spune că mama mea și-a imaginat ceva ce nu a existat niciodată. Am crezut că soția mea este fidelă și mă iubește doar pe mine. Dar se pare că mama are dreptate în unele privințe. Dar noi doar am vorbit, nu am rezistat, Eugenia. Între noi nu s-a întâmplat nimic, doar am discutat." "Asta ați făcut, ați discutat, pentru că mama mea a observat," a răspuns Timofei cu o voce moartă. "Și cum te-ai tăvălit în hotel, în timp ce tu stăteai acolo în cameră singură? În timp ce mama mea zăcea în spital?" "Nu știu, dar, scuză-mă, bănuiesc. Nu mai pot avea încredere în tine. Cum ai putut să mă tratezi așa?" "Îți sunt fidelă," a spus Eugenia, plângând. "Cu ce dovedești?" a mormăit Timofei de cealaltă parte a firului. "Bine, nu te obosi să dovedești ceea ce nu poți dovedi. Înțeleg perfect că soarele, marea, plajele albe și un bărbat lângă tine. Asta e tot ce îi trebuie unei femei pentru a înșela." "Nu ai dreptate, Timofei," a strigat Eugenia, dar soțul deja închisese telefonul. Când a încercat să-l sune din nou, telefonul soțului era deconectat. Iar în toate aplicațiile de mesagerie, Tim a blocat-o rapid pe Eugenia, arătând astfel că nu mai dorește să comunice cu soția sa. Ziua plecării a fost pentru tânăra femeie ca o doliu.
Nu odată și nu de 2 ori a fost pe punctul de a-l suna pe Alexei și de a-i povesti tot ce s-a întâmplat, dar nu era sigură că ar trebui să facă asta. Ca și cum Violeta Maximovna ar prinde-o din nou pe fapta cea mare și nu ar scăpa de o pedeapsă și mai severă. Totuși, cele mai rele așteptări ale ei nu s-au împlinit. În ciuda faptului că soacra cerea să o dea afară pe Nora cu fundul gol, tocmai în astfel de formulări Timofei a preferat să se împace cu soția. După ce a ascultat scuzele ei și asigurările de fidelitate veșnică, el a spus: "De data aceasta pot să-ți cred, dar dacă te prind din nou, scuză-mă. Înțelegi că nu am nevoie de o astfel de soție pe care trebuie să o prind pe la colțuri pentru a nu sări în patul altuia. Încearcă să te comporți diferit." Timofei, dar e... A început Eugenia, dar bărbatul a pus degetul arătător pe buzele ei. Am spus tot ce aveam de spus. Hai să nu mai revenim la acest subiect. Te rog, ține cont că nu voi ierta a doua oară. Eugenia a dat din cap în semn de acord, iar astfel în mica lor familie s-a restabilit pacea. Violeta Maximovna era foarte nervoasă în legătură cu asta. Femeia, se pare, visa că Timofei o va da afară pe Nora necorespunzătoare și va triumfa în punctul ei de vedere. De atunci, viața tânărului cuplu s-a schimbat invizibil. Din exterior, totul era exact la fel, dar interior, Eugenia înțelegea că ceva nu era în regulă. A dispărut ușurința care exista în relația ei cu soțul. Acum Timofei verifica cu atenție telefonul ei, pretinzând că vrea să vadă fotografiile sau să se uite la ceva important legat de atelier. Cu timpul, nici măcar nu a mai ascuns că citește mesajele ei și că nu îi acordă încredere. "Cine știe cu cine vorbești pe la spatele meu?" a spus el soției, când Eugenia i-a pus o întrebare directă pe acest subiect. "Îți amintești că ai spus că acel bărbat, cu care te-ai întâlnit în vacanță, este din orașul nostru? Dar de unde să știu că nu te întâlnești cu el pe la colțuri și nu-mi pui coarne?" Eugenia se supăra, plângea, uneori era pe punctul de a pleca, dar părea că picioarele ei nu o duceau de la Timofei. Pur și simplu îi explica din nou și din nou soțului că îl iubește doar pe el și că nu are nevoie de altcineva, iar Violeta Maximovna a spus doar minciuni despre ea. "Știi, este cazul în care mai degrabă aș crede mama mea," a clătinat din cap soțul atunci. Acum fiecare pas al tinerei femei era sub un control strict. Fie al soțului, fie al soacrei, fie al ambelor simultan. Chiar și această ieșire întâmplătoare la centrul comercial Eugenia a fost nevoită să o coordoneze telefonic cu Timofei, pentru a nu fi acuzată că a fugit la o întâlnire. Ce să mai vorbim despre rochia frumoasă pe care prietena ei a propus să o cumpere. Maria nici nu își imaginează ce se va întâmpla dacă se va prezenta cu o nouă achiziție. Nu, desigur, îi apăreau lucruri noi, dar doar cele pe care Timofei le aproba și le alegea. Părerea ei despre aspect părea că nu putea exista. "Dacă eu te dezbrac, înseamnă că eu trebuie să te îmbrac." Așa răspundea, de obicei, Timofei la întrebările ei pe acest subiect. Chiar și numărul de telefon al lui Alexei, după multe gânduri, Eugenia a fost nevoită să-l șteargă definitiv. Apropo, chiar și propriul ei număr s-a schimbat. Așa, se pare, Tim a încercat să oprească pentru totdeauna comunicarea soției cu un potențial rival. Pur și simplu i-a dăruit un aparat nou, la modă, deja cu un alt seime. Maria o trăgea spre ieșirea din centrul comercial. Trebuia să mai treacă pe la poștă și să ridice cutia cu accesorii comandate anterior pentru atelier. Acum fetele lucrau din nou împreună, ca odinioară, dar nu la fabrica de confecții, ci în acel atelier pe care soțul l-a deschis pentru Eugenia. "Oh, te rog, iartă-mă!" Eugenia s-a gândit atât de mult, uitându-se în jur la râurile umane curgătoare în ambele direcții, încât nici nu a observat cum Maria s-a ciocnit de un bărbat robust. De la impact, toate lucrurile mărunte pe care prietena le ținea în mâini s-au împrăștiat, iar acum le adunau amândouă. "Nu-i nimic, eu trebuia să mă uit unde merg," a răspuns bărbatul calm, în timp ce mâinile lui căutau rapid pe podea și adunau fructele împrăștiate în pachet. Chiar înainte ca bărbatul să se ridice și să-i vadă fața, Eugenia l-a recunoscut pe acest om. Era Alexei, același Alexei, din cauza căruia s-a întâmplat tot acest scandal. "Toate cele bune! Să nu te mai ciocnești de trecători!" Alexei s-a despărțit, s-a ridicat și, acum se va uita la Eugenia și o va recunoaște. Sentimentele arzătoare de rușine au inundat-o pe Eugenia, ca și cum ar fi abandonat acest om în necaz. Nu poate, nu trebuie să comunice cu el. Ar fi mai bine să plece. Eugenia s-a întors și s-a îndreptat rapid spre cel mai apropiat chioșc comercial, sperând că bărbatul va pleca pur și simplu cu treburile lui, iar apoi va putea merge mai departe cu Maria. Dar nu a fost așa. Prietena, probabil, nu dorea să continue drumul singură, așa că a alergat după Eugenia. A prins-o aproape de destinație,
A apucat-o de mână și a întors-o spre ea. Unde ai fugit? Mi-a ajutat un bărbat atât de minunat, de rasă, frumos, totul din el. Și unde se găsesc astfel de bărbați minunați? Iată, a avut noroc deja cineva, nu-i așa, Eugenia? Probabil. A scos Eugenia și deodată a simțit o privire asupra ei. Știți cum este, când simți cu toată pielea că cineva te observă foarte atent? Uite-l aici! A strigat Maria cu bucurie. Aici, ne-am ciocnit de el, iar apoi m-a ajutat să adun tot ce s-a împrăștiat. Eugenia! Alexei stătea chiar în fața ei, iar zâmbetul lui radia căldură și bâlândețe. Mă bucur să te văd! Am încercat să iau legătura cu tine, dar, din păcate, numărul tău de telefon nu răspunde. Maria se uita uimită de la prietenă la bărbat. Voi ce? Vă cunoașteți? A întrebat ea încet și imediat s-a oprit, pentru că totul era deja clar. Am ieșit așa, că mi-am schimbat numărul de telefon. Eugenia a îndrăznit să se uite direct în ochii căprui calzi ai lui Alexei. Bine, te rog, iartă-mă. Toate cele bune. Trebuie să fugim, pentru că eu și Maria suntem foarte în întârziere. Ignorând țipetele protestatare ale prietenei, Eugenia a apucat-o pe Maria de braț și a dus-o spre ieșirea din acest nenorocit centru comercial. Nu mai lipsea decât ca Alexei să înceapă să o întrebe despre trecut sau să ceară un nou număr de telefon. Ca și cum, din întâmplare, va apărea cineva care să-i spună lui Timofei și mamei lui că ea, se pare, îndrăznește să vorbească cu bărbați străini. Ce faci? S-a indignat Maria de un comportament atât de lipsit de delicatețe și și-a smuls mâna. Nici pentru tine, nici pentru oameni, nu-i așa? Dacă nu vrei să menții relații cu un astfel de bărbat frumos, măcar dăm ocazia să mă cunosc cu el. Nu trebuie să te întorci. Puteai să iei și să ne prezinți, iar noi am fi început să comunicăm cu el fără a fi insistenți. Dar în răspuns, Eugenia a clătinat doar din cap. Nu avea nevoie să-i explice lui Maria cu cine s-au întâlnit. Totuși, prietena, se pare, a înțeles multe, pentru că deodată a tăcut și a privit-o pe Eugenia cu o privire șireată. Bine, mai târziu îi va povesti ce fel de mao a fost acesta. Eugenia s-a întors calm la muncă, iar de acolo a plecat la ora stabilită acasă. Timofei a întâmpinat-o vesel, zâmbitoare și, desigur, îngrijită, așa cum îi plăcea soțului. Totuși, în ultima vreme, după această poveste urâtă de la stațiune, soțul a devenit extrem de critic cu privire la astfel de lucruri. Ce-i cu tine? Te-ai îmbrăcat de sărbătoare. Nu cumva te-ai înhăitat cu vreun alt bărbat? Înțeleg că aici, desigur, nu este stațiune, dar sunt destui bărbați. Dacă vrei, întotdeauna poți găsi. Eugenia a reacționat deja diferit la astfel de cuvinte. Uneori se supăra și se încrunta la soț, deși, se pare, lui Timofei era indiferent și nu se scuză. Alteori încerca să transforme totul într-o glumă și să atenueze situația, dar nici asta nu reușea întotdeauna. Acum, însă, genunchii Eugeniei tremurau. După întâlnirea de astăzi cu Alexei, după ce și-a amintit ce s-a întâmplat atunci în vestibulul spitalului, astfel de glume ale lui Timofei nu mai erau deloc amuzante pentru ea. Pentru mine existi doar tu, a șoptit ea bâlând la urechea soțului și a pus înaintea lui cina. M-am gândit la tine toată ziua la muncă. Nimeni nu este mai bun decât tine. Timofei a acceptat aceste complimente ca pe ceva faiersk și s-a adâncit în citirea știrilor pe telefon. Iar Eugenia, oftând în secret, s-a gândit brusc la Alexei. Interesant, are el pe cineva? Și dacă are, o invidiază pe aleasa lui? Și dacă o invidiază, cum anume? Oare și el organizează astfel de interogatorii? Te-am întrebat, ai făcut ceai? Gândurile ei au fost întrerupte de un ton aspru al lui Timofei. Eugenia, ce faci? Plutești în nori? Vorbesc cu tine, iar tu ai impresia că vorbești cu un zid. Eugenia a clipește de câteva ori și apoi a început să facă ceai. Da, nu a fost bine că a ratat cererea soțului. Interesant, la cine te gândeai acum? A întins soțul gânditor, fără să-și desprindă privirea de la mâinile agere ale soției. Sunt gata să pariez 10-1. Că te-ai gândit acum la un alt bărbat. Eugenia a oftat greu și a clătinat brusc din cap. În sinea ei, s-a gândit că, dacă Timofei ar putea citi gândurile, nu ar scăpa acum de cea mai severă pedeapsă. În câteva zile, impresiile de la acea întâlnire întâmplătoare cu Alexei în centrul comercial s-au estompat cumva, dar, în ciuda acestui fapt, Eugenia și-a limitat foarte mult plimbările prin oraș. Refuza categoric să meargă undeva cu Maria în timpul pauzei de prânz, iar dacă se întâmpla să fie afară, se uita mereu în jur. Aceasta căpăta deja o nuanță nesănătoasă.
Dar Eugenia se temea de moarte că soarta îi va aduce din nou în cale pe Alexei și, cum era de așteptat, mama ei soacră va fi lângă ea. Sau poate că, pur și simplu, nu-i sunt indiferentă? Eugenia se învârtea în fața unei oglinzi mari în atelier și se gândea constant la acea întâlnire întâmplătoare. Poate că Timofei are dreptate în unele privințe? Nu în sensul că îl înșel pe primul bărbat care mi iese în cale, ci în sensul că Alexei mi este drag. La acest gând, Eugenia s-a uitat speriat la ușa de intrare, ca și cum Violeta Maximovna ar putea să sară aici și să o acuze pe Nora de infidelitate conjugală. Da, nu, desigur, toate acestea sunt prostii, da. De ce o atrage atât de mult pe Alexei? De ce nu poate uita culoarea ochilor lui, timbrele vocii lui, căldura mâinilor lui? Când i-a adus un pahar de plastic cu cafea din automatul de lângă recepție, iar degetele lor s-au atins. Și acest moment magic Eugenia și-l amintește în detalii și acum. Nu, așa ceva pur și simplu nu poate fi. Tânăra femeie s-a îndepărtat furioasă de oglindă și a început să aleagă țesături pentru a coase un set de lenjerie de pat. Așa ceva pur și simplu nu poate fi. Îl iubesc doar pe Timofei și am nevoie doar de el. Eugenia Victorovna a bătut la ușă, iar imediat după, o cap de blondă a asistentului ei a apărut printr-o crăpătură. Au venit și alți oameni, vor să le coaseți o ținută pentru concert. Ei bine, asta este probabil doar pentru tine. Te vei apropia, vei discuta? În atelierul lor, Eugenia se ocupa într-adevăr de cele mai complicate comenzi. Se descurca bine cu rochiile de seară și cu cele de nuntă, precum și cu costumele cinice. Nu este de mirare că, pentru a nu dezamăgi atelierul, pentru a îndeplini astfel de lucrări, o cheamă pe ea. Totuși, de îndată ce a intrat în camera elegant amenajată pentru așteptare, cu un mic podium în mijloc pentru a fi mai convenabil pentru clienți să probeze hainele gata, a rămas șocată. Acolo se învârtea în toate părțile, înconjurat de două nepoate, Alexei, iar cu el Eugenia a văzut-o pe sora lui, pe care a avut ocazia să o observe de câteva ori în spital. Nu Eugenia s-a bucurat, dar nu a avut timp să intre în cameră. A închis rapid ușa, s-a întors și, în ciuda surprinderii puternice a prietenei blonde, a alergat pe coridor. Te rog, spune cuiva dintre fetele acelea să preia comanda acestor clienți. Eu mi-am amintit că nu am făcut ceva și este foarte urgent. Da, este foarte urgent. Nu voi putea prelua comanda. Prin astfel de acțiuni, desigur, nu putea să se expună complet. Dar ce să facă, dacă reacția lui Alexei va contribui cu siguranță la același lucru? Ce fel de pedeapsă este, în cele din urmă? De ce acest bărbat îi apare mereu în cale, ca și cum ar fi intenționat? Eugenia se putea bucura doar de un lucru. Văduva Violeta Maximovna, care iubea foarte mult să se bage în toate, unde nu era nevoie, acum plecase la cafeneaua pe care o deținea. Acolo avea niște întrebări legate de vizitele organelor de control, așa că nu o așteptau astăzi în atelier. Eugenia Victorovna, ce mai faceți? Acolo vor exact de dumneavoastră. Se pare că nu o lăsau în pace. Pentru ambele fete sunt necesare costume de baie pentru gimnastică ritmică. O astfel de muncă delicată știm să facem doar noi. A fost o întorsătură neașteptată, iar Eugenia era gata să urle de groază. Da, într-adevăr, în atelierul lor, cu anumite tipuri de țesături și accesorii, doar ea lucra. Dacă o rochie de seară, dacă se dorea, putea fi coasă și altcineva, chiar și cu mari dificultăți, atunci un costum de baie pentru o reprezentație de gimnastică ritmică doar la ea. Fără variante. Să lase pe cineva să ia măsurile, iar apoi mă voi ocupa eu de ele. Încercând să se mențină cât mai calmă, a cerut Eugenia. Chiar a lăsat puțin metal în voce, totuși angajații ei știau că atelierul a fost deschis pentru ea și că ea era, de fapt, stăpâna. Dar de ce? Neîncrederea interlocutoarei nu avea limite, iar în principiu Eugenia o putea înțelege. Era un comportament complet greșit din punct de vedere al afacerii, iar cel mai rău era că, cu siguranță, soacra va afla despre asta. Am o durere de burtă. Mă simt foarte rău. A găsit Eugenia și, pentru a fi convingătoare, s-a apucat de spătarul scaunului din apropiere. Mă simt atât de rău încât mă tem să mă duc la clienți. Așa că să lase pe cineva să-i măsoare, iar eu mă voi ocupa de tot. Apoi, când mă voi face bine? Da, cu siguranță mă voi ocupa de tot. Privind-o cu un ochi suspicios, angajata s-a retras. Ei bine, nu se știe ce este mai rău, să te întâlnești cu Alexei sau să dai întregului atelier un motiv atât de minunat pentru bârfe. Eugenia era gata să sărbătorească victoria, chiar dacă cu un preț atât de îndoielnic, dar totuși a reușit să obțină posibilitatea de a nu se vedea cu acest om,
care o atrăgea cu siguranță. Poate că acum poate să-și recunoască că Alexei o interesează. Respirând adânc, fata s-a pregătit să se ocupe de treburile obișnuite, când din nou în coridor s-a auzit un zgomot de tocuri. Reacționând instantaneu, Eugenia a făcut o expresie dureroasă pe față. Va trebui să joc rolul meu până la capăt. Iată, vă rog, aceasta este Eugenia Victorovna. A recomandat solemn angajata șefa ei. Puteți discuta cu ea. Cred că nu va refuza o consultație. Știți, ea este cea mai bună dintre toți cei pe care îi avem. În răspuns, Eugenia a gemut doar, ridicând ochii spre tavan. Nu era nicio îndoială că această reclamă simplă a fost pusă acum pentru un singur bărbat. Cel mai puternic, cel mai curajos, cel mai calm și bun bărbat. De fapt, așa s-a și întâmplat. Când ușa s-a deschis, pe prag s-a aflat Alexei, în persoană. Câteva momente, care i s-au părut Eugeniei incredibil de lungi, ei au privit tăcuți unul la altul. Vă rog, intrați. A fost prima care a vorbit Eugenia. Trebuia cu orice preț să îi îndepărteze pe toți observatorii de acolo, iar apoi să-i dea de înțeles lui Alexei că, de fapt, sunt străini. Tu! Ochii lui Alexei au strălucit de bucurie, iar Eugenia a început imediat, fără să-și desprindă privirea de la blonda care se ocupa, din fericire, de butoanele ei, să clatine din cap cu toată puterea. În niciun caz nu trebuia să arate că se cunosc. În următoarea secundă, stăpâna capului blond a rezolvat imperfecțiunile garderobei sale și se uita atent alternativ la client și la Eugenia. Alexei, se pare, s-a dovedit a fi perspicace, cel puțin suficient de perspicace pentru a nu încerca să o strângă pe Eugenia în brațe. A trecut politicos prin birou și s-a așezat reținut pe scaunul pe care i l-a indicat Eugenia. Următoarele câteva minute au fost dedicate discutării detaliilor viitoarei comenzi. Alexei se foia în fotoliu, părea că nu se simțea în largul său. Și nici Eugenia, dacă e să fim sinceri, nu se simțea mai bine, ca și cum ar fi umblat pe un câmp minat. Se temea constant că bărbatul va spune ceva de prisos, ceva ce o va da de gol. În ciuda faptului că colega ei plecase, închizând ușa în urma ei, Eugenia nu era deloc sigură că totul va decurge bine. Competiția pentru clasament va avea loc la sfârșitul lunii mai, spunea bărbatul calm, dar e clar că nepoții trebuie să se obișnuiască cu costumele. Vor fi necesare cel puțin câteva săptămâni. Eugenia a dat din cap mecanic, observând cum bărbatul o studia cu privirea. Întreaga figura lui Alexei transmitea o așteptare înghețată, nerăbdare, dorință. Când totul a fost convenit, Eugenia s-a ridicat din fotoliul ei, ca și cum ar fi vrut să-i arate oaspetelui că nici lui nu-i stă bine să rămână. Se temea chiar să-l privească pe Alexei. Ceea ce a gândit atât de mult și cu atâta durere s-a dovedit a fi o adevărată amărăciune. Acum simțea că acest bărbat o interesează cu adevărat, nu ca un prieten. La ușă s-au ciocnit. Probabil, din întâmplare. În orice caz, Eugenia nu a făcut nimic special pentru asta. Alexei a zâmbit stângaci înapoi, a privit-o cu o privire curioasă în ochi, a arătat cu mâna calea din fața lui. Treceți, vă rog. Și atunci Eugenia a tresărit. Pentru că în întunericul semi-întunecat al coridorului s-a auzit o voce autoritară, pe care ar fi recunoscut-o dintr-o mie. De ce stați ca și cum ați fost înfipți în pământ? Vă plătesc pentru ochii frumoși și pentru că stați înfumat? Violeta Maximovna se îndrepta pe coridor, dărâmând totul în calea ei. Probabil, Eugenia a realizat că ceva nu a mers bine la cafea. Și tu de ce nu faci nimic? Se părea că femeia uitase și o considera pe Nuroră ca pe o subordonată, nu ca pe soția singurului ei fiu. Ce? Trebuie să-i trag pe toți pe umerii mei. Ați devenit cu totul obraznică. Oameni săraci! Violeta Maximovna striga, fără să observe prezența lui Alexei. Și asta era un semn rău. Din experiența de a interacționa cu această femeie, Eugenia a înțeles că soacra este foarte supărată și că acum își va vărsa furia asupra ei. Numai că acum femeia s-a uitat la vizitator și, în acel moment, când l-a văzut, a strâns ochii cu viclenie. Aha, deci nu te sfiești să aduci tot felul de bărbați la muncă? Pisica a ieșit, iar șoarecii au venit imediat la joacă. A aflat că eu nu voi fi aici astăzi și iubitul tău a venit, nu-i așa? Eugenia a suspinat ușor. De ce a venit Violeta Maximovna tocmai în acest moment? De ce totul se desfășoară așa? Fericirea era atât de posibilă. Permiteți-mi, nu o cunoașteți deloc pe această fată, ea nu este deloc așa. Alexei a intrat hotărât în disputa cu soacra ei, dar prin asta, se poate spune, s-a dat de gol. Asta, cum spui tu, nu este așa. De fapt, este căsătorită. Dar asta, e clar, nu o împiedică să se culce cu alți bărbați.
Eugenia i-a aruncat o privire umilitoare apărătorului ei, ca și cum i-ar fi cerut lui Alexei să tacă și să plece de aici. Alexei se uita la ea în panică și, se pare, înțelegea în ce situație neplăcută a ajuns cunoscută lui. Violeta Maximovna, între timp, a privit-o pe Eugenia cu dispreț, s-a întors și a plecat. Vă rog, plecați. Eugenia a spus obosită, anticipând deja o discuție cu soțul ei. Soacra nu putea pur și simplu să-și părăsească pozițiile. Cu siguranță a alergat să se plângă lui Timofei. Și ce o așteaptă acum acasă, mai bine să nu se gândească deloc. Dar eu nu pot pleca pur și simplu. Alexei s-a umflat și a privit cu ură în direcția în care a dispărut scandalista. Ea aruncă o umbră asupra numelui tău bun. Pe numele tău bun. Totul, Alexei, destul. Nu ești muscetar. Eugenia a suspinat aproape cu ură. De ce a apărut din nou acest om în viața ei? Da, ea era cu siguranță indiferentă față de el, dar asta nu înseamnă că va sări în brațele lui Alexei. Până la urmă, ea are un soț. Timofei. Soțul iubit. Probabil, iubit. Eugenia nu mai era sigură de nimic. Discuția cu Timofei o aștepta doar seara. Nu era atât de nebun încât să vină la muncă și să facă scandal în atelier. Cel mai probabil, acasă o aștepta o discuție neplăcută. Bine, dacă fără consecințe. Dar de data aceasta Eugenia s-a înșelat. Nu a reușit să se pună în ordine și să bea o cană de ceai din plante pentru a se liniști, când ușa biroului ei s-a deschis brusc. Timofei stătea pe prag cu cea mai sumbră expresie a feței. Nu ai uitat că te-am scos din mocirlă? Fără să se obosească cu un salut, a spus bărbatul. Te-am luat practic de pe gunoi. Te-am curățat și te-am scos în lume, iar tu mă plătești așa. Te-ai culcat cu un bărbat străin, fără să te sfiești, chiar la muncă. Numai nu-mi deschide gura murdară și nu-mi spune că nu a fost așa. Mama mea a văzut totul, ea va confirma. Eugenia nu voia deloc să se contrazică cu Timofei. Se poate spune că era epuizată și singura dorință a fetei era acum să se odihnească. Mama ta, ca întotdeauna, exagerează. Eugenia și-a acoperit fața cu mâinile și a respirat adânc de câteva ori. Era un client, înțelegi, Timofei. Pur și simplu un client obișnuit. Deci, acum primești clienți ca o prostituată? A țipat bărbatul și în acel moment a început să-i amintească nebunește de mama lui. Ești fără neam, fără avere, sărăcie și îndrăznești să-mi pui coarne? Te voi trimite înapoi, acolo de unde te-am luat. Timofei striga atât de tare încât Eugenia nu avea nicio îndoială. Toți, fără excepție, angajații erau deja la curent cu drama lor familială. Îți spun din nou, acest om este clientul atelierului meu. A venit ca eu să-i cos costume pentru spectacole. Ultima dată, tânăra femeie a încercat să-i explice soțului cum stau lucrurile. L-au dus la mine pentru o întâlnire. Desigur, l-au dus la tine pentru o întâlnire, pentru că în birou este mult mai convenabil să te culci cu un bărbat decât în cabină. Timofei a lovit brusc cu pumnul în masă, iar Eugenia a privit indiferent, aproape fără frică, cum a sărit în sus un greu prespapie din anix. Ești o nenorocită, o lichea. Te voi da afară din casă și te vei zbate mocirlă. Cum vrei. Servește pe cine vrei și trăiește cum știi. Tima s-a aplecat peste ea, iar fiecare cuvânt al său părea să se înfigă în femeia neajutorată de la masă. Nu sunt vinovată de nimic. Nu sunt vinovată. Plângea Eugenia. Da, spunem că nu ești vinovată. Timofei s-a abținut cu greu să nu-i arunce un instrument de scris, care se afla chiar pe masă. După acel scandal pe care l-ai făcut în spital, nu am încredere în tine, nu am și nu voi avea. Eugenia a închis groaznic capul cu mâinile. Niciodată în toți acești ani nu l-a văzut pe Timofei în această stare. În plus, când bărbatul s-a apropiat atât de aproape, a simțit un miros slab de alcool care venea de la soțul ei. Nu-i ajungea că Timofei beat își clarifică relațiile cu ea. Nu se știe unde ar putea duce asta. Gelosia. Asta, probabil, este singura plagă a relațiilor lor. Și cine s-ar fi gândit că este imposibil să-l controlezi pe Tim în această stare? Ești un nimeni, răcnea între timp bărbatul. Credeam că voi găsi o soție credincioasă și o tovarășă de viață. Și s-a dovedit că m-am asociat cu o prostituată obișnuită, care nu se sfiește să-și servească clienții chiar și în atelierul care mă aparține. Calmează-te! Vocea a sunat din spatele lui Timofei atât de brusc, încât bărbatul a sărit de pe loc de surpriză. Și Eugenia s-a mirat și mai mult, pentru că a recunoscut această voce. Alexei s-a întors. Alexei nu a plecat. Nu s-a dizolvat în spațiu. Nu a părăsit-o.
A apărut ca un cavaler în armură strălucitoare. Destul. Destul cu insultele la adresa unei femei care depinde de tine. Alexei, și acesta era el, a apărut ca un diavol din cutia de tabac. Timofei s-a întors și a privit vizitatorul cu o privire tulbure. Cabina este mai departe pe coridor, a spus Timofei cu ură. Și în general, îți dau un sfat, du-te departe și nu te amesteca. Nu aveam nevoie să te întreb cum să mă comport cu propria mea soție. Bărbatul s-a întors către Eugenia și a adăugat cu viclenie. Apropo, ești proprietatea mea. În toți acești ani am investit atât de mulți bani în tine încât aș putea conta pe fidelitate. Dar, din moment ce fidelitatea nu există în relațiile noastre, voi, așa să spun, folosi natura. De ce? Dacă este permis unui nenorocit, de ce nu pot să te obțin chiar acum? Probabil, Timofei a băut prea mult din obișnuință și de aceea nu se controla bine în acel moment. Altfel, cu siguranță nu ar fi început să-și desfacă gulerul cămășii cu degete tremurânde, așa zis, pentru a o forța pe Eugenia să-și îndeplinească datoria conjugală. Alexei, al cărui prezență în birou Eugenia o ghicea acum după respirația ușoară, a decis să acționeze în felul său. A prins-o pe soțul ei din spate și, cu o singură mișcare, l-a aruncat departe de fata speriată. Fii bărbat, în sfârșit, i-a sugerat lui Timofei, care îl privea cu ură. Ea chiar nu este vinovată. Aha, dacă s-a găsit un apărător, înseamnă că identitatea nenorocitului a fost stabilită. Soția lui a strâmbat din nas și s-a întors spre soție. Și ce vrei să spui? Că el este mai bun în pat decât mine. Acest puști este mai bun decât mine, nu-i așa? Da, destul, a spus Alexei obosit. Încetați să-i mai stricați nervii unei persoane care nu are nicio vină aici. Asta încă nu-i strică nervii, a promis Timofei cu răutate. Așa că, odată ce ajunge acasă, acolo va înțelege cât de greu este. Astăzi, iubita ta Eugenia poate să se pregătească să doarmă sub un gard, iar eu voi asigura că va avea mulți clienți din rândul cerșetorilor din apropiere. Să vedem cum îi va plăcea să se răsfețe nu într-un atelier confortabil, plătit de mine și de părinții mei, ci în noroi, undeva pe o conductă de căldură. După merit, așa să spunem. Eugenia asculta cu groază cuvintele soțului și înțelegea că cam așa va fi. Timofei o va da afară pe stradă. Nu avea unde să meargă și se poate spune că acesta era sfârșitul vieții ei fericite. Dar de ce ai tăcut, apărătorule? Timofei s-a prăbușit obosit în fotoliu. Ce? Îți place să folosești o femeie căsătorită după cum îți convine, dar nu vrei deloc să o întreții? Pot înțelege, dacă sunt sincer. Bărbatul a râs beat și i-a arătat soției un gest indecent. Dar de ce nu? Alexei s-a animat brusc și a privit-o atent pe fată. Dacă ea este de acord, o voi lua cu mine chiar acum. Poți crede, nu sunt sărăcacios și nu voi avea probleme cu întreținerea. Numai că va vrea ea. Și ce altceva îi rămâne? Și din nou un râs dezgustător. De ce nu observase mai devreme că Timofei știe să se bată joc? Dorința clientului este, știi tu, lege. Așa că te va servi oriunde. O persoană bolnavă. Alexei a clătinat din cap cu tristețe, apoi a întins brusc mâna către Eugenia. Promit că voi face tot ce este necesar pentru ca tu să nu plângi. Dacă vrei, hai să mergem acum împreună și va fi cumva. Pe cuvânt de onoare, vreau foarte mult să fii fericită. De la prima noastră întâlnire nu pot să te scot din cap. În plus, eu sunt vinovat pentru ceea ce s-a întâmplat. Nu trebuia să intru aici, dar, având în vedere că așa s-a întâmplat, hai să mergem împreună. Chiar acum. Alexei s-a uitat cu speranță în ochii fetei. Eugenia înțelegea, desigur, că tot ce se întâmplă acum este o aventură pură și că nu poate ieși nimic bun din asta. Da. Sub privirea uimită a lui Timofei, ea i-a întins mâna lui Alexei. Hai să mergem, a spus tânăra femeie cu o voce calmă. Mai târziu, după mulți ani de viață fericită în căsătorie, amintindu-și acest moment, Eugenia spunea de obicei că a înțeles clar. Nimic bun nu o mai aștepta cu Timofei. Chiar dacă va implora iertare de data aceasta, certurile lor vor deveni din ce în ce mai neplăcute și apoi vor deveni chiar sângeroase. Așa că a acceptat să meargă cu Alexei și nu a regretat niciodată acest lucru. La început, s-au întâlnit pur și simplu. Alexei i-a închiriat un apartament și a ajutat-o cu munca. Apoi, după 6 luni, s-au căsătorit și nu s-au mai despărțit niciodată. Alegerea făcută din inimă s-a dovedit a fi corectă.